în curbea foarte strânsă, se ivi primul car. Am văzut apărând întâi ascunzătorul de flăcări al tunului. Apoi Turela. Era un Tiger 2, ultimul nostru model, cu Turela pe o parte. Prin trapa deschisă, se vedea un om în uniformă neagră. Dar făcuse o mare greșeală trimițând oameni din comando. Comandantul de tank din Turela purta un basc acoperitoare pe care niciun soldat de la blindate n-a mai purtat-o din 1942. Duceam câteodată câte unul acasă în permisie să ne fălim cu el. Greu, lat, uriaș, tigărul urca dealul legănându-se. Îl urma cel de-al doilea imediat în spatele lui. Porta rămase înfipt în mijlocul șoselei. Ridică mâna spre monstrul de oțel, aflându-se drept în fața gurii tunului de 8,8 și spuse zâmbitor comandantului de tank care se pleca peste Turela. Fiți bineveniți! Comandantul tankului îi răspunse politicos. Bună ziua! Greu v-am mai găsit. Bănuiesc că sunteți compania a 5-a regimentului 27. Sunt plutonierul major Brandt de la compania a 2-a. Noile tancuri aruncătoare de flăcări. Știați de noi? Porta trase o înghițitură de alcool din orez și sărută pisoiul care îi se urcase pe ceafă. E la mare fix, nu, motanule? S-ar putea duce și la circ. Frățiorul începuse să se joace cu o grenadă. Astâmpără-te, șopti Porta. Ochii săi aruncau fulgere. Animalul ăsta de saxon e al meu, mări frățiorul, jucându-se cu inelul de porțelan al grenadei. Bătrânul îi dădu la o parte pe frățior și pe Porta. Mergând liniștit, se apropie de tancul cel mare. Salut! Parola! Scharnhorst, răspunse comandantul râzând. Marlov îi dădu un cot pe ascuns lui Haide. Ai văzut că netrebnicul ăsta poartă pe guler capetele de mort ale SS-ului? Dacă ăștia sunt pușcașii lui Mike, îmi vine să mor de râs. E o porcărie, șopti legionarul. Parcă ar avea orbul găinilor. Primul tank a fost îndreptat către barajul de pe drum unde se aflau cele 8 mine T. Ne-am cățărat pe el. Capitanul deveni neliniștit văzând cocktailurile noastre molotov. Vrei un trabuc? Îi oferi amabil Porta întinzându-i o grenadă. Inelul de portelan se legăna amenințător în știful de șurubat. Cel de-al doilea tigăr, un tigăr 1, se opri chiar în spatele primului. Vechea gogoașă tactică. Nu ne venea să ne credem ochilor când am văzut celelalte 4 tancuri făcând la fel. Aveți fete pe aici? Întrebă comandantul primului tank. Avem tot ce ne trebuie, zâmbi Porta. Veniți de la Roma? Întrebă Marlov aruncând o grenadă în sus, ca și când ar fi fost jonglor de meserie. De ce aveți tancuri de toate soiurile? Întrebă Porta pe un ton închizitor. Dacă sunt pentru noi, vă previn că de 3 luni nu ne mai folosim de 1. Unde ți-ai făcut ucenicia, drăguțule? La Eisenach, la regimentul 2 blindate. Bătrânul mă împinse înainte cu un ghiont. Uite niște camarazi de-ai tăi din regiment. Eu zâmbeam făcând pe camaradul. Nu mai amintesc de tine. În ce companie erai? Într-a patra. Aha, șeful vostru era capitanul Craievski. Cine era comandant? Maierul von Stravitz. Era bine informat. Contele era într-adevăr șeful batalionului întâi. Bătrânul îmi dădu un cot. Nu prea știam ce voia. Am întrebat la noroc. Îți mai aduce aminte de numele aghiotantului major al regimentului? Îmi scapă mereu numele lui. Locotenentul von Kleist, râse plutonierul. Când ai plecat de la compania a doua? Imediat după Ratibor. Știi unde se află acum contele von Strachwitz? L-am întrebat. Omul nu-l mai putea ascunde neliniștea. Ce v-a apucat? Strigă el supărat. Dați-vă la o parte din drum să putem trece. Suntem în misiune specială. Ne întinse niște documente, arătându-ne cu degetul un sigiliu. Vedeți, venim direct de la înaltul comandament al armatei. Dați-ne drumul. Ia-o mai domol, îi râse Porta în nas. Nu-i nicio grabă. Trebuie să vezi pe unde calci. Ieșiți din tancuri. Ne vom ocupa noi de ele. Comandantului Mike îi place mai mult să vadă chipuri cunoscute în Turela. Ăsta e comandantul care a fost la infanteria marină? Da, drăguțule. Schofield Barracks, Hawaii. Comandantul străin înghiți o înjurătură. Frățiorul dădu ocol tunului. Puse o grenadă în țeavă, jucându-se cu inelul ca un copil fără minte. Ce naiba vă închipuiți? Urlă plutonierul major. Spuse echipajului ceva ce n-am înțeles. Am văzut mișcându-se un aruncător de flăcări. Legionarul care se așezase pe partea din spate privi plin de interes în Turela. Tăiați-le fuduiliile! Își întoarse degetul gros arătând în jos. Automatul său porni să tragă în aceeași clipă. Comandantul căzu cu fața înainte ciuruit. Prin trapele deschise zburau cocktailuri molotov. Wolf duse brațul înapoi.
Cu o aruncătură de campion, plasă o mină T sub turela celui de-al treilea Tiger. O explozie îngrozitoare. 15 tone de oțel au zburat în țăndări. Un tun de 8,8 cu tragere lungă zbură până în pădurea de pin. Trupul sfârtecate se împrăștiau în toate părțile. Jerbe de benzină aprinsă, o explozie după alta. Era ca și cum ar fi erupt un vulcan. În mijlocul iadului acesta, doctorul se bărăbănea ținându-și trusa în mână. Era acoperit cu sânge peste tot și îi lipsea jumătate din nas. Căldura ne izbea ca o lovitură de pumn. Uleiul aprins, benzina și mirosul grețos de carne arsă. Cele 6 tancuri ardeau. Trădătorilor, murmură doctorul aruncându-se la adăpost alături de Porta. American născut în Germania, corectă Porta. La război ca la război. Dacă bobocii ăștia ar fi dat peste o companie cu tancurile în reparație și nu ar fi ales un regiment disciplinar, le-ar fi izbutit lovitura. Ar fi trebuit să poarte capetele de mortă reglementare pe guler, mârâi frățiorul. Oricine știe că la blindate nu sunt SS-iști. Porta se ridică privind nepăsător stratul de ulei în flăcări. Bun, eu mă întorc la fete, nevesti el. Am sădit printre pini 42 de mesteceni cu numele celor din comandoul blindat american. După faptă și răsplată. Monte Cassino, un nume, o mănăstire aproape uitată undeva la sud de Roma? Nu, un iad, atât de neînchipuit încât omul cu imaginația cea mai bogată nu i-ar putea zugrăvi grozăvia. Un loc în care morții mor de câte 5 ori. Un ținut al foamei, al setei și al morții. Un cimitir pentru tineri între 20 și 30 de ani. Cadavrele se îngrămădesc în tranșee. Sunt atâtea încât am renunțat să le mai înlăturăm. Călcăm peste ele, era cu neputință să le evităm. Tresărim înghețați de groază când mortul scoate un ah, apoi un alt ah. Iartă-mă, camarade, te credeam mort. Camaradul este mort. Strigătele ies din gura larg deschisă când îl calci pe burta umflată de gaze. Ce e mai rău? Focul? Foamea? Setea? Baionetele strălucitoare? Uleiul aprins al aruncătoarelor de flăcări? Sau șobolane uriași mari cât pisicile? Nu pot spune. Dar ceea ce nici eu și nici ceilalți comandanți de la Monte Cassino nu vom uita niciodată este duhoarea. Mirosul dulceac de hoit și de clor. Răniții păstrau mirosul timp de luni de zile, dându-le amețel medicilor și infirmierilor. Ardeam uniformele, duhoarea parcă pătrunsese până în oase. Duhoarea de la Monte Cassino. 9 coloane de aprovizionare din 10 rămâneau pradă morții. Poți mânca scoarță, frunze, da, chiar și pământ când ți-e foame. Dar setea. Ne sfâșiam ca fiarele sălbatice pentru câte o groapă de obuz plină cu apă. O haită de șobolan beaculă comie. Aruncăm cu o grenadă în ei pentru a-i împrăștia și, fără să mai așteptăm, ne repezim să bem. Bem, bem. După amiază, explozia câtorva grenade a golit groapa. Pe fundul ei, mai multe cadavre umflate. Sunt acolo de mult. Vărsăm și sufletul din noi. Dar în ziua următoare, descoperim altă groapă cu apă și bem din ea. Acesta e Monte Cassino, Muntele Sfânt. Comando secret. Crestele munților erau ascunse de o ceață deasă și albăstruie. Înaintam prin valurile de ceață. Peste un cadavru părăsit s-a lăsat un cârt de ciori. Un pescăruș mare i-a pus pe fugă. Voiau ochii. Un adevărat ospăț pentru pescăruși. Pușcașii din infanteria marină urăsc pescărușii. Cu ce poftă mănâncă? Porta privea cu interes pescărușul cel mare care își întindea gâtul pentru a înghiți mai bine un ochi. Afurisită jivină, nu pot să-i sufăr, spuse Grigor Martin, scârbit, aruncând cu un toc gol de grenadă în pasăre. Eram prost dispuși, obosiți după o noapte de trudă la fortificații. Treaba asta ne costase 12 oameni. Unul dintre ei fusese atins drept în ochi. Alerga în cerc. A trebuit să-l ucidem. Strigătele sale ar fi putut da alarma. Era un băiețandru de 17 ani. N-ar trebui să trimite băieți atât de tineri într-un regiment special. De câteva vreme, încoace, primam adevărați boboci. Curată crimă. Rezistau cel mult 8 zile. Și încă de data aceasta avusesem noroc. Ultima oară când lucrasem la fortificații, pierdusem jumătate din efectivul companiei. Au început să cadă primele obuze, afurisitele de 105. Plesteau cu un zgomot de poartă de fier trântită. Spre norocul nostru nu erau cu șrapnele, altfel am fi fost curățați aproape toți. Porta și cu mine tocmai desfășuram un rulou de sârmă ghimpată când a început să plouă cu blestematele de obuze. Am rămas timp de 2 ore în plin pământ al nimănui. Atacau. Valuri ale infanteriei.
Nu luasem cu noi arme grele din cauza lucrului. A trebuit să ne folosim de rulourile de sârmă ghimpată și de pari în chip de arme. Un par de oțel bine ascuțit face cât o baionetă. Am avut destule pierderi. Infanteria noastră trăgea prea aproape. Ne luau drept englezi. Mike îl făcu knockout pe comandantul companiei străine. Când am sosit la pozițiile noastre, locotenentul Ludwig s-a prăbușit în fața comandantului lor. Dintr-o rană mare deschisă ieșau mațele. Ludwig nu avea decât 18 ani. Era prima sa ieșire. Comandantul străin înjura. Lucrul la fortificații era de florile mărului, puțin cam ca gărzile de noapte. Nimeni nu se prea dădea în vânt după ele, dar trebuia să le înghiți. Întotdeauna erau câțiva morți. Treaba asta cădea în sarcina plutoanelor în refacere. Înspre nord se întindea un tir de artilerie. Asta putea să însemne că era mișcare înspre Forli. Când ni se vorbea despre nimicirea vreunei divizii întregi, nici nu ne mai păsa. Nu-i cunoșteam. Devenisem egoiști. Războiul ne făcuse nepăsători la durerea altora. Când am sosit în locul în care trebuiau să ne aștepte camioanele, acestea nu erau acolo. Furioși, am dat cu căștile de pământ, blestemând din inimă pe cei de la transporturi. Îi uram pe tipii ăștia care stăteau la adăpost ca și pe bucătari. Locotenentul Frick s-a ivit din ceață însoțit de doi ofițeri de la aviație. Au trecut încet în revistă compania, scoțând dintre rândul pe unii cu ordinul de a lua poziție de drepți pe cealaltă parte a drumului. Bătrânul ridică capul. Ia de vreo treabă grea de tras. Miroase a comando. Aproape tot plutonul 2 trecut drumul. 17 oameni cu totul. Drace, înjură legionarul tremurând de frig. Ciudată gustare de dimineață. Locotenentul Frick luă pe bătrân deoparte. Îi vorbiră în șoaptă. Apoi Grigor Martin și Marlov trecură și ei lângă noi. Hei, nu se pot lipsi de noi, râse Marlov așezându-se alături de legionar. Ofițerii aviatori ne inspectau cu grijă unul după altul. Soseau în sfârșit și camioanele. Compania a cincea, urcați! Cei aleși la stânga, comandă Mike. Cei norocoși s-au cățărat bucuroși în camioane. Ne făceau semne cu mâna. Le-am răspuns scuipând. Frățiorul nu se mulțumi să scuipe, aruncă și o piatră după ei. În șir câte unul după mine, înainte marș, ordonă locotenentul Frick. Am fost duși la Teano în camioanele aviației militare. Acolo ne-am petrecut toată ziua așteptând în spatele gării. Soldatul își petrece jumătate din viața așteptând. Jucam zaruri. Spre amiază am spart un vagon cu provizii care era tras pe o linie moartă. Două lăzi de coniac ne-au redat încrederea. Porta dibui pe undeva 4 purcei de lapte. I-am pus la frigare. Pentru treaba asta te vor spânzura, mormăi bătrânul. Puțin îmi pasă, i-a răspuns porta. Cel puțin voi crăpa cu burta plină. Ne-au trezit la miezul nopții și ne-au dus într-o pădurice în care erau 15 camioane SS. Am înlemnit. Toate camioanele aparțineau diviziei 20 SS de grenadieri, alcătuită în cea mai mare parte din soldați din țările Baltice. O singură dată ne întâlniserăm cu divizia aceasta în Bielorusia. În camioane se aflau căști și mantale SS. Pentru numele lui Dumnezeu, mărâi bătrânul lui. Acum vor să le bage și în SS? Barcelona și frățiorul se și apucaseră să încerce voioși mantalele. Frățiorul pusese mâna pe una care purta gradele de Unterscharführer. Se răsti cu un ton semeț la bătrân, care îl privea cu gura căscată. Ridică-te, hodorogule, când trece un Unterscharführer. Sau poate ai chef să dai o raită printr-un lagăr de concentrare ca să mai înveți cum să te porți. Eu sunt un erou și mă pot mândri că l-am pupat în fund pe Führer. Nu uita asta! Apăru locotenentul Frick. Gura Kreuzfeld și scoate repede mantaua asta. Bine, domnule Untersturmführer. Untersturmführerul Kreuzfeld raportează că pleacă. Aruncă casca și mantaua în camion și se întoarse în fața locotenentului Frick, pocnind călcâile. Domnule locotenent, caporalul major Kreuzfeld la ordinele dumneavoastră. Locotenentul Frick dădu din mână plictisit. Așează-te în colțul unui camion cât mai departe de mine și fă-mi plăcerea și culcă-te. Cu puțin înainte de zori, am sosit în piața din fața mănăstirii de pe muntele Casino. Acolo se și afla un oarecare număr de camioane grele de la Luftwaffe. Câțiva ofițeri tineri din Panzer Division Hermann Göring au sosit în fugă și ne-au ordonat să camuflăm camioanele și să ne adăpostim sub avioane. Soldații parașutiști se și apucaseră să ascundă armele lăsate de camioane. Frățiorul nu-și mai găsea locul de neastâmpăr. Îmbrăcase iarăși o manta și o cască SS. Un comandant de la aviație îi trase o săpuneală amenințându-l cu toate nenorocirile din lume dacă va mai îndrăzni să se arate în asemenea ținută. Am așteptat toată dimineața fără ca să se întâmple nimic, în afară de bombardierele aliate care brăzdau cerul.
Prevăzusem că se va întâmpla așa și luasem cu noi proviziile șterpelite din vagon. Vom arunca toată hărdughia în aer, ne vesti frățiorul cu fața strălucind de bucurie. Pe toți dracii, jură porta. Treaba asta trebuia să o facă pionierii. Diseară e baieram mare la Ida. Vin fete subțiri din acela care mirosa apă de trandafiri, aduse special de la Roma. Frățiorului îi se aprinsese imaginația. Îi lăsa gura apă de plăcere. Colo înăuntru sunt maici faine. Haide făcu cu ochiul. Ți-ar place să prădezi fără să fii pedepsit, da-i? Frățiorul înghiți în sec și se linse pe buze. Porta se amestecă în vorbă. V-am povestit de vremea când eram grădinar la maici? Râzând, ne-am strâns mai aproape sub camion, cu cutiile măștilor de gaze sub ceafă, pentru a sta mai comod. Asta se întâmpla pe vremea când erai la Dubovila? Întrebă bătrânul. Nu, era în timpul când mă împrumutaseră regimentul 2 panțări. Nu mai aduc aminte, făcu bătrânul privind pieziș. Memoria ta n-a fost niciodată prea grozavă, i-o scurtă porta. Cum spuneam, regimentul 2 și cu mine eram acolo. Într-o zi mă plimbam singur căutând ceva important. Căutai fese? Se informă frățiorul. Numai asta îți umblă prin cap, făcu porta clătinând din cap. Înfrângerea, asta căutam. Tocmai ascultasem postul de radio englezesc, anunțând că înfrângerea era pe aproape. Luptele de pe Valea Strumei urmau să fie hotărătoare. Cercetam, deci, fiecare palmă de loc. Deodată aud țipă de femeie. Ia te uită, îmi zic, unii au și început să se predea. Dar judecând după țipete, nu steagul fusese coborât. Țipetele veneau dinspre mănăstirea de călugărițe. Mă urc pe zidul împrejmuitor și arunc o privire. Și ce-mi văd ochii? Bravele noastre trupe de întărire erau pe cale să le salveze pe bietele maici. Nu mai țin minte ce am spus, dar bravele noastre trupe de întărire au luat-o la sănătoasa. Am aterizat într-un rond de lalele și am fost primit regește. Ceva asemănător mi s-a întâmplat și mie în Bernard Nochtstrasse, lângă pod, întrerupse frățiorul. Eram cu încă doi. I-am azvârlit pe tip în Elba, apoi l-am băgat pe fete în curtea școlii navale. Dar mai bine nu m-aș fi amestecat, pentru că ieșind de acolo, ne-au înhățat. Ne-au perecheziționat la postul din Davidstrasse. Știți cum se întâmplă? Nu poți da totdeauna socoteală de tot ce ai prin buzunare. Și ne-au trimis cu duba la Fulsbütel împreună cu o târfă de 58 de ani. Am vrut să o consolez, dar iată că se pornește să zbiere după ajutor. Brigadierul Burg mi-a tras o chelfăneală de mi-a pierit graiul. Dar stricata aia și-a primit pedeapsa. Într-o bună seară au dat-o afară dintr-o cârciumă la Bermreiche, strigându-i că nu-i decât o pațachină bătrână, la care nu s-ar uita nici măcar un papagal vicios. A mai încercat ea să dea din fund și prin altă bombă de pe lângă teatrul Hansa. Au dat-o afară și de acolo. S-a apucat atunci de turnătorii pe la Moravuri. Am găsit o moartă în fața garajului din Hansa Plaț. Poliția m-a luat la scărmâna, dar nu aveau dovezi. Acum știu, trebuie să te mulțumești cu târfele de meserie. Gata, ai terminat? Întrebă porta în bat jocură. Îmi dai voie să urmez? A, că veni vorba, știți cum te poți descotorosi de un dușman? Ce are a face cu grădinăritul tău la călugărițe? A vrut să știe bătrânul. Ai dreptate, uitasem. Deci femeile astea, cum se cade, nu erau chiar atât de sfinte precum păreau. Nici nu erau călugărițe adevărate, ci făceau parte din rezistență. Într-o bună zi, poliția militară a golit jandramaua și... Interesanta povestirea lui Porta a fost întreruptă de locotenentul Fric. Drepți, strigă. Ne inspecta un locotenent care purta insignele albe ale diviziei de blindate Hermann Göring. Deasupra mănăstirii trecea mereu un avion de observație. Observator de artilerie, spuse Haide. Dacă ne reperează, vom avea musafiri. Călugurii ne-au adus ceai fierbinte. Am vărsat jumătate și l-am înlocuit cu rom. Încă nu știam pentru ce eram acolo. Dinăuntru mănăstirii se auzea zgomot de ferăstrău și de ciocan. În depărtare, tirul neîntrerupt al artileriei. Plouă cu obuze dincolo de munți, spuse bătrânul gânditor. Veți vedea, curând ne vine și nouă rândul. O simt în oase. Prezicerile bătrânului se împlineau întotdeauna. Era obișnuit de multă vreme cu frontul, simtea dinainte loviturile grele. Ce naiba căutăm noi aici? Urmăi Haide tremurând de frig. Habar n-am, i-a răspuns bătrânul strâmbând din nas. Nu-mi plac toți ăștia cu insignele lor albe și nici uniformele SS din mașini. Toate astea nu mirosa bine. Ne-au amenințat de sute de ori cu câte în lună și în stele să nu ne apropiem de mănăstire și acum iată-ne aici înarmați până în dinți. Nu-i cumva începutul prigoanei împotriva catolicilor? Ah, asta nu, strigă Barcelona. Ne-am scăldat până la gât în sânge. Bătrânul își aprinse încet o pipă. Vă mai amintiți de călugărițele pe care le-am găsit ucise împușcate cu pistolul în ceafă?
Da, și-au fost curățate cu pistoale de 0,8, calibrul preferat al băieților din SD, sublinie Porta. Toate astea nu-mi plac. Cred că au și intrat în acțiune comandouri speciale, spuse bătrânul neliniștit. După ce noaptea s-a lăsat peste munți, am înaintat cu camioanele până la poarta mănăstirii. Iluminatul era interzis cu strășnicie. Un locotenent de aviație destul de vârstnic ne-a ordonat să depunem armele în cabinele camioanelor. Niciun om înarmat nu avea voie să treacă pe poartă. Ne-am aruncat pistoalele automate în cabină, mărâind printre dinți. Fără arme, ne simțeam parcă în pielea goală. Frățiorul încercă să tragă chiulul. Din buzunar ieșea pistolul său de calibru 38. Locotenentul îl luă la rost cu asprime. Să mergi la război fără flintă? Asta e nebunie curată. Nu se putu abține frățiorul să mormăie. Dumneata, Obergefreiter, să taci din gură, i-o reteză locotenentul. Dacă nu, consiliul de război te așteaptă. Am eu grijă. Legionarul, cu o țigară în gură, se apropie nepăsător, bătându-și joc pe față de locotenent. Marele său pistol automat, de fabricație rusească, se legăna provocator peste piept. Consiliul de război, domnule locotenent! Ei, drăcie, poate glumiți! Ce ți-a venit? Țipă locotenentul furios. Eu vă întreb asta, domnule locotenent. Aș fi curios să aflu ce ar avea de zis un consiliu de război dacă ar ști ce se petrece aici. Legionarul își aprinse liniștit o nouă țigară, suflându-i ofițerului fumul în ochi. Refuzăm să depunem armele, domnule locotenent, și nu facem niciun sabotaj. Iar în ceea ce privește Consiliul de Război, dumneata și camarazii dumitale aveți fără îndoială mai multe pricini de a vă teme decât noi. Ai nebunit? Urlă ofițerul cu glas nesigur. Ce vrei să spui? Legionarul, cu un rânjet de lup pe buze, se întoarse cu fața spre noi, care l-ascultam atenți și spuse o grosolănie. Te-am auzit, nemernicule! Locotenentul nu-și mai putea stăpâni furia. Du-te, dracului! Râse legionarul. Locotenentul pleznea de ciudă. Am crezut că îl va strânge pe legionar de gât. Acesta cerceta liniștit încărcătorul pistolului. Rămăsesem cu gurile căscate fără a înțelege nimic. Legionarul era un adevărat soldat. Era îndrăzneț, nimic de zis, dar niciodată nu sărea peste cal. Deci pe semne că știa ceva. În două clipe ne-am luat pistoalele și grenadele și am făcut cerc în jurul legionarului. Locotenentul se făcu nevăzut pe scară. Vom da de greu, șopti Rudolf Kleber. Asta mă amintește de masacrarea lui Florian Gaier. Nu se va întâmpla nimic, afirmă legionarul cu hotărâre. Dacă ne calcă prea rău pe bătătură, îl curățăm. Pentru asta am primit crucea de merit. Ce știi? Întrebă Haide. Povestește pentru numele lui Dumnezeu. Mor de curiozitate. Își ridică pistolul automat cu un aer sălbatic. Un pistol italienesc Beretta. Porta ridică rezervorul aruncătorului de flăcări și își prinse chingile în spate. Să-i prăjim! Gura! Îl potoli legionarul. Dacă va trebui să împușcăm șlachta asta de civili, eu voi trage primul. E dandana mare. Sabotează un ordin dat chiar de Führer și de Kaltenbrunner. Un grup de ofițeri cobora repede pe scări. Locotenentul nostru fric zâmbi ușor, se ținea puțin deoparte. Ne cunoștea. Nu avea de gând să se amestece. Micul locotenent de aviație cotcodocea ca o găină pe cale să ouă. Un comandant late numeri îl făcu să tacă. Niciunul dintre ei nu avea arme, nici măcar centiron. Câțiva dintre noi ne-am postat în spatele coloanelor. Legionarul, sfidător, s-a înfipt lângă marginea putului, chiar în mijlocul curții. Ținea degetul pe trăgaci. Comandantul cel lat în număr se apropie. Era de două ori mai înalt decât legionarul. Bluza era descheiată. Se vedea că nu este înarmat. Se uitau țintă unul la celălalt în tăcere. Porta se juca neatent cu aruncătorul său de flăcări. E bine, domnule comandant, ce mai e nou? Consiliul de război? Aș vrea să-ți vorbesc între patru ochi, caporal. Legionarul zâmbi într-un fel ciudat. Nu, domnule comandant, nu am chef să mă trezesc cu un glonț în ceafă prin vreo pivniță întunecoasă. Am auzit eu de ceea ce se cheamă Consiliul Ofițerilor. Nu sunt ofițer, ci un necunoscut oarecare din legiunea străină. Porta fredonă. Doar un biet soldat de care îți pot bate joc. Ce adunătură! Scuipă Marlov cu dispreț înspre ofițeri. Un capitan făcu un pas înainte. Comandantul îl opri cu mâna. Îți dau cuvântul meu că nu ți se va întâmpla nimic. Cuvântul unui ofițer dat unui simplu soldat? Legionarul îl ridică din umeri. Comandantul răsufla adânc. Chipul începea să-i se roșească. Frățiorul tocmai se pregătea să toarne gaz peste foc, Porta însă îl potoli dându-i o lovitură în fluierul piciorului. Legionarul, foarte destins, își aprindea altă țigară.
Unde vrei să ajungem, caporal? Să vezi o civilizație milenară nimicită doar pentru că a ordonat un nebun? Un nebun? Cuvântul ăsta vă poate costa capul, domnule comandant. Comandantul făcu un pas înainte, gata să-și pună mâna pe umărul legionarului. Acesta se feri și îl împinse pe ofițer îndărăt cu țeava automatului. Un subordonat trebuie să rămână la 3 pași de superiorul său, domnule comandant. Capitanul vrut din nou să intervină. Ți-a mai spus să stai liniștit, tună comandantul. Caporal, urmă el întorcându-se spre legionar, știi ce este muntele Casino? Știi că aici este unul dintre lagănele culturii europene? Că aici se află prima mănăstire a benedictinilor și că în spatele acestor ziduri se află cele mai prețioase relicvii ale creștinătății? Ai vrea ca o bibliotecă cuprinzând 70.000 de cărți neprețuite să fie dată pradă flăcărilor? O colecție de lucrări pe care benedictinii le-au adunat în decursul a câteva veacuri? Ca să nu mai vorbesc de tablourile unor pictori celebri, de crucifixurile antice, de bijuteriile vechi de sute de ani. Ai putea să nimicești toate astea cu cugetul împăcat? Ești un soldat bun și curajos, caporal, știu asta. Ești mândru că ai luptat sub steagul francez într-un corp de armată celebru, faimos pentru vitejia lui. Dar nu uita că tocmai armata franceză a apărat timp de secole credința creștină. Tocmai dumneata, un soldat francez, căci ai rămas un soldat francez, vrei să împiedici să ducem toate aceste comori la loc sigur? Dumneata și camarazii dumitale puteți ucide pe toți cei ce se află în mănăstire, începând cu mine și sfârșind cu părintele Diamare. Nu numai că nu riscați nimic, dar veți fi și decorați pentru această frumoasă faptă de arme. Doar că te încredințez că armata franceză te va renega. Nu vei mai avea dreptul să porți panglica roșie care îți împodobește pieptul. Nu mi-e frică de moarte, caporal, și nici ofițerilor mei. Știm că ne riscăm viața și totuși suntem hotărâți să ne împotrivim nimicirii acestor comori. Nu suntem decât oameni. Noi putem fi înlocuiți, dar din ceea ce se află aici, niciun fragment, niciun document nu va putea fi reconstituit. Sfântul Benedictus s-a adăpostit aici în 529. În curând, muntele acesta va fi centrul unor rupte crâncene. Zidurile, statuile, bazilica, toate lucrările acestea minunate. Ridică bratele spre cer în semn de neputință. Vântul îi flutura bluza și părul argintiu. Nu putem salva pietrele de la distrugere, dar aceste comori de neprețuit le putem transporta în câteva nopți la Roma, unde vor fi în siguranță. Iar dacă vom fi prinși, domnule comandant, zâmbi legionarul, vrem să vă ajutăm dacă țineți neapărat, dar nu vrem să fim bruftuluiți și amenințați de ofițerii dumneavoastră. Așa cum ați spus, noi suntem soldați și suntem de atâta vreme soldați încât nu mai știm să facem altceva decât să ucidem, să dăm foc, să jefuim. Asta e meseria noastră. M-am născut în gunoiul militar și tot acolo voi muri. Dar să apare în fața Consiliului de Război pentru a fi sabotat un ordin al Führerului e altă poveste. Să nu ne credeți proști. Ne vom deghiza în esesiști pentru a duce la bun sfârșit un transport ilegal. Această plimbare de plăcere va costa câteva mii de litri de benzină, domnule comandant. Tancurile Tiger din batalionul nostru duc lipsă de benzină. Risipirea câtorva litri de benzină poate să ne coste scump. Și nu avem chef să le cădem în labă celor de la Gestapo, Via Tasso din Roma. Am auzit vorbindu-se de Sturmbannführerul Kappler, care domnește la fostul departament cultural. Nici prin gând ne trece să fim împușcați pentru o grămadă de fleacuri sfinte. Dacă ne dați libere trecere sub forma unui ordin în toată regula, suntem ai dumneavoastră. Bine, tună glasul lui Porta. Dacă toate merg bine, gândea frățiorul cu voce tare, poate că ne vor ridica o statuie. Mi-ar place să mă așez acolo, să admir priveliștea acestei prea fericite văi. Mai bine de așezat pe clopotniță să-i ții locul cocoșului, râse Porta. Tăceți din gură, șuieră legionarul. Bine, voi întocmi un ordin de misiune. Aparțineți de regulamentar de divizia mea. Dacă dăm de bucluc, nimeni nu va putea să vă învinuiască. Să ne dăjduim, murmură legionarul. Nu sunt chiar atât de sigur. Am văzut noi multe. Ofițerii au dispărut pe scara dinspre bazilică. Legionarul își ridicase automatul. Ne-am oprit răsuflarea. Credeam că va trage în ei. Râse răutăcios. Suntem niște fricoși. Dacă i-am culcat pe toți la pământ și am povestit istoria asta, ne-ar avansa. Bă, poate chiar ne-ar trimite în spatele frontului. Tot ghiveciul ăsta nu-mi spune nimic bun. M-am întâlnit cu unul care face pe călugărul. E de la SD. Face parte dintre băieții care, conform planului lui Heydrich, au intrat în ordin pentru a-l submina dinăuntru. Mi-a vorbit de o misiune secretă. Cum l-ai făcut să vorbească? Se miră bătrânul. Legionarul râse cu viclenie, scoțând din buzunar o legitimație a Partidului Naționalist Socialist. O șterpelise esesistului care picase la noi pentru lașitate și căruia i-a făcut semn vânt într-o prăpastie. Nu-i de mult pe aici. A venit odată cu refugiații, dar știe tot ce se petrece. Are misiunea de a veghea ca nimic să nu părăsească mănăstirea.
Totul trebuie ars, distrus, dar de către cei din față, bineînțeles. Porta fluieră cu admirație. Nu era socoteala. Bătălia hotărătoare va avea loc aici, pe Muntele Sfânt. Noi apărăm mănăstirea de pocnitorile colegilor. Și pe semne că Goebbels a și pregătit o cuvântare lungă despre atrocitățile comise de barbarii veniți de peste ocean să distrugă comorile civilizației europene. Desigur că noi am fi vrut să mutăm comorile acestea și să le punem la adăpost, dar ne-a împiedicat artileria acestor sălbatici. Și toți cei de bună credință o vor lua de bună. Nu m-ar mira deloc dacă data următoare i-ar veni rândul Vaticanului. Ceva îmi spune că Muntele Sfânt este doar o încercare. Dacă ține, papa s-a ars. E un sâmbure de adevăr în ceea ce spui, interveni Marlov. Vechea poveste. Chipul său strălucea de însuflețire. Pe vremea când făceam parte dintr-un comando de vânătoare, înainte de a veni la voi, în timpul antrenamentelor secrete, v-am spus că, îndată după ce o vom termina cu coroiații, ne vom ocupa de popime. Și vă voi spune chiar mai mult. Heidrich, adevăratul conducător al comandourilor de vânătoare, urăște sutana și pe Sfântul Părinte din Roma mai mult decât pe toți evreii la un loc. Odată, în timpul unui instructaj special din Admiral Schröderstrasse, ne-a zis: pe evrei știi întotdeauna de unde să iei, pe când popii se strecoară peste tot. Ăștia sunt cei mai mari dușmani ai noștri. Nu poți niciodată să știi când ai peste tip din comandourile de vânătoare. Se împopoturează cu toate uniformele din lume. Niște camarazi de-ai noștri, care erau în misiune într-o mănăstire, au fost prinși de jandarmi în flagrant delict. Cum afacerea nu putea fi mușamalizată, i-au băgat la pușcărie și au fost dați în judecată cu forme în regulă. Bumbăciseră câțiva călugări. Consiliul de război era format din ofițeri. I-au condamnat pe toți la moarte. Comandantul pieții, un general de brigadă, a semnat condamnarea. În ziua execuției apare un detașament special de la Torgau cu ordinul să ia. Nu au ajuns niciodată la Torgau. Eu însumi făceam parte din detașament. I-am dus la Mauthausen. Au rămas acolo o vreme la răcoare, după care au apărut din nou un alt comando. Toți 12, ba chiar înaintați în grad. Comandantul pieții și întreg Consiliul de Război au aterizat însă într-adevăr la Torgau. Clericii din mănăstire au fost trecuți prin ciur. Au răscolit prin trecutul lor. Întotdeauna se găsește câte ceva dacă scotocești bine. Au fost executați în zor cu toții în cariera din spatele canalului cel mic. Larsen de la Dachau a fost cel care a condus operația. Pe vremea aceea eram prieten la cataramă. Larsen de la Dachau l-am cunoscut bine, interveni frățiorul. Am dat de el la Minsk. Făceam parte amândoi din brigada lui Dirlewanger. Larsen, partizanii l-au îngropat împreună cu Hauptsturmführerul Lessner. Știam că o va sfârși în felul ăsta. Ne spusese Wanda, fata care făcea curat în biroul comandantului și care avea legături cu partizanii. Scotocea prin coșurile de hârtii. Cine fi trădat-o pe Wanda? Gândi Porta cu glas tare. Era foarte isteață. Păcat că a ucis-o. Legionarul se scărpină în bărbie și își urmă predica. E foarte primejdios. Cred că ofițerii ăștia nici nu-și dau seama în ce măsură. Își închipuie că în cel mai rău caz ne așteaptă Consiliul de Război și spatele la zid. Dar nu astfel se vor petrece lucrurile. Ne vom ruga de moarte și vom implora să ne ucidă. Când un om cade în mâinile unui artist, poate îndura foarte mult. Caltă împrunăra scorni lovitura asta cu mănăstirea. E un mâncător de pop și mai lacom decât Heidrich. Băieții din Via Tasso n-ar face să murim la foc mărunt. Am văzut odată un ofițer căruia în timpul unui interogatoriu i-au plesnit burta cu aer comprimat. Alteori folosesc apă, precizează frățiorul. Schimbă placa, frățiorule, se răsti bătrânul. Iată ce propun, urmă legionarul. Frățiorul și cu mine îl vom răci pe tipul de la SD. I-am făgăduit să vestesc SD-ul din Roma și am întâlnire cu el în curând, în spatele vechiului crucifix. Frățiorul se va apropia de el pe la spate și îi va trage o frânghie pe după gât, îl vom pasa apoi sub un camion. Va fi fost călcat din greșeală bietul de el. Nimeni nu va bănui ceva. Apoi, cred că e mai bine să o ștergem cât mai curând de aici. Nu trebuie să ne așteptăm să primim mulțumiri. Felicitările le vor primi ofițerii. Pe noi ne vor uita. Pe de altă parte, spuse în încheiere Porta, găsesc că ar fi o prostie să lăsăm să fie nimicite lucrurile de preț. Sunt unii care ar da oricât pe fleacurile astea vechi. Ce-ar fi dacă s-ar pierde ceva în timpul transportului? Înțelegeți ce vreau să spun? Asta ne-ar aduce numai belele la sfârșitul războiului. I-a tras atenția sec bătrânul. Vă înșelați dacă credeți că semnăturile câtorva generali vor fi de ajuns ca să se sfârșească totul. Abia atunci va izbucni tărăboiul. Fiecare se va grăbi să iasă basma curată, iar oalele sparte noi le vom plăti, bieții de noi.
Ai dreptate, sergent, în cuvință legionarul. Curci ploate ce sunteți, izbuni Gregor Martin. Eu și generalul meu, când vizitam câte un muzeu, plecam întotdeauna cu un tablou sau două mai de preț sub braț. Bravo, o strigat într-un glas Marlov și Porta. Legionarul îi făcu semn frățiorului. Acesta pocni sălbatic cu lasoul său. Se îndreptară către poartă și se mistuirea în beznă pe potecă. În ce de porcării te poți vârâ când ești în război? Spuse Haide nervos. Am început să ne apucăm de treabă încărcând lăzile în camioane. Sticlele cu rachiu treceau din mână în mână. Rudolf și Haide au băut dintr-un potir. Legionarul și frățiorul se întoarseră. Din buzunarul frățiorului ieșea pe jumătate frânghia. Ce mai te va atură și cu SD-ul ăsta? Începu să ne explice dând din mâini. S-a prins despre ce-i vorba înainte să apuc să-mi așez foricica. Mers sau capra a trebuit să-i strice tărtăcuța. I-am făcut vânt tărăului la vale, până la Neapole nu se mai oprește. Nu mai face atâta tărăboi, sfătui legionarul. Privea neliniștit prin toate colturile criptei în care răsuna glasul frățiorului. Eram așezați pe pământ. Tancurile erau pe jumătate îngropate în pământ. Era un adăpost de privirile inamicului. Din când în când cădea câte un obuz. Deasupra noastră, camioanele care treceau pe drum stârneau nori de praf care se lipea pe uniformele noastre, ce păreau acoperite cu făină. La picioarele muntelui șerpuia fluviul. Apa sa era albastră ca cerul. Aveam gamelele pline cu spaghete. Cei mai îndemânatici se pricepeau să le răsucească în jurul furculiței. De pildă Haide, care se pricepea la toate. Porta își ridica furculița de care spânzurau spaghetele și le înghițea zgomotos. Frățiorul, care nu avea tacâm, mânca cu mâna. De fiecare dată când un obuz cădea pe undeva, ne aruncam cu burta la pământ, ținând gamela în brațe. Apoi, după ce trecea alarma, râdeam în hohote și ne număram. Porta arătă cu mâna două hoituri putrezite care pluteau pe apă. Puțeau până la noi. Barcelona râse. N-ar face cu cine mănânci. Numai haleală să fie. Porta lise o bucată de slănină sau curețe de sosul de roșii și de ulei, apoi o puse în buzunar drept rezervă. Porta se gândea întotdeauna la ziua de mâine. Niciunul dintre noi nu-și mai amintea vreo meserie. Din pricina asta uram războiul. Pe de altă parte, uitasem cum era viața înainte. Doar Porta pretindea că își mai amintește câte ceva, dar Porta asta era un mare mincinos. Aveam o damigenă de acid plină cu vin. E adevărat că avea un michiz, dar lucrul acesta nu avea nicio însemnătate. Dacă ne țineam de nas, puteam să bem aproape fără să-l simțim. O serie de obuze biciuiau apa. Stropiturile ajungeau până la noi. Frățiorul lingea gamelele. În felul acesta nu mai era nevoie să le spălăm. Întotdeauna lingea cratițele mai mari. Niciodată nu era sătul. E adevărat că avea de hrănit Dita mai Burdihanul. Ne-am petrecut acolo toată dimineața. Era o ascunzătoare bună. Ne căutau desigur de câteva ceasuri. Puțin ne păsa. Nu noi trebuia să câștigăm războiul. Eram doar niște nimica toată. Untersturmführer SS Julius Haide. Frățiorul, cu un crucifix foarte vechi pe genunchi, se afla împreună cu Porta în primul camion. Vorbea fără sfială despre prețul pe care l-ar putea lua pe crucifix, vândut unui colecționar bogat. Între ei era așezată o călugăriță. Nu înțelegea nicio iotă din glumele lor grosolane și râdea cu seninătate văzându-i prăbădindu-se de râs. Prima oară am fost oprit la casino. Erau polițaii. Razele lanternelor făceau să strălucească insignele SS de pe uniformele noastre. Ce poftiți? Întrebă rânjind Porta cu chipul de sub casca de oțel. Comando special? Mărâi un polițai. Chiar așa, i-o întoarse Porta grijuliu. Misiune secretă sub directa comanda Reichsführerului SS. Haide venea în pas alergător de-a lungul coloanei, îmbrăcat cu o manta de Untersturmführer. Peste pieptul se legăna pistolul automat. Pe toți draci, cine cutează să ne oprească? Tună el. Plutonierul polițai, puțin nervos, pocni din călcâie și izbucni. Ordin să cercetăm toate camioanele, Herr Untersturmführer. Fac ceva pe ordinul dumitale. Ți-l pot spune unde știu eu, zbieră Haide. Nu cunosc decât un ordin, al Reichsführerului SS. Își ridica amenințător PM-ul. Dă drumul camioanelor să treacă. Încetează să mai faci pe prostul, s-ar putea să te coste cam scump. Nu uita că transportul nostru este strict secret. Bine, Herr Untersturmführer, bâlbâi polițaiul. Pe Herr îl poți lăsa deoparte. De veșnicie nu mai spunem așa în SS. Haide ridica arogant bratul și strigă în noapte. Heil Hitler! Barajul fu ridicat și coloana de camioane s-a pus din nou în mișcare. Locotenentul Frick sări în mașina noastră.
Iulius a nebunit de tot. Asta nu va ține mereu, mormăi. Pe drumul spre Roma am fost atacat de 2 ori de către bombardiere de vânătoare. Am descărcat camioanele la castelul Sant'Angelo. Mai bine zis, alții l-au descărcat în locul nostru, în timp ce noi ne odihneam la umbră bând vin. Porta dibuise o oală uriașă plină cu varză. Câțiva din neamul lui Manivelă au încercat să-și capete partea lor. Nu le-am dat nimic. Un furier îl făcu pe arțăgosul. S-a ales cu 2 dinți lipsă. Am plecat înapoi spre casino la apusul soarelui. Ordinea noastră de mers fusese hotărâtă de către un capitan de grenadier din Panzer Division, Hermann Göring. În drum spre mănăstire, ni s-a topit o bielă. Un Büssing de 10 tone a rămas în mijlocul unei curbe foarte strânse. Porta manevră cu dibăcie camionul său și izbuti să împingă în prăpastie Büssingul, care odată ajuns jos, explodă. Pe locotenentul Frick îl treceau sudorii reci. Pentru o treabă ca asta puteam fi spânzurați. La cel de-al doilea drum nu am fost opris decât la Valmonte, la 20 de kilometri de Roma. Haidei izbuti încă o dată să ne scoată din încurcătură, făcând pe SS-istul. Doar că de data aceasta a fost ceva mai greu, deoarece am dat peste un locotenent polițai, o namilă de jandarm cu grenade agățate de curea. Ordinul de deplasare, ceru el cu o brăznicie. În privirea sa vedeam parcă lucind o spânzurătoare cu o frânghie groasă. Haide, pe semne hipnotizat de uniforma sa SS, nu vedea primejdia. Se apropie de polițai, târșeindu-și picioarele și își dădu pe ceafă chipiul cu cap de mort. Ce-i porcăria asta? Ce te-a apucat, nepricopsitule? Asta e a doua oară că sunt reținut în timpul misiunii secrete. Reichsführerul va fi încântat când va afla. Dar uriașul nu era dintre cei care se înmoaie la un răcnet. Ordinul de deplasare Unterstunführer. Reichsführerul SS n-ar fi încântat nici dacă ar afla că am lăsat să treacă fără a controla un convoi ca acesta. Dacă vrei să afle amănunte, locotenent, zbieră Haide, luând drept martor casele întunecate din Valmonte, unde se puteau ghici chipurile încordate în dreptul obloanelor trase, adresează-te la Casa de Cultură din Via Tasso. Acolo băieții te vor învăța minte să nu mai sabotezi ordinele Reichsführerului. Îți dau 10 secunde să ridici bariera, după care vom trage și nu aveți decât să vă numărați morții. Jandarmul se muie puțin, dădu nervos din mână în chip de salut. Izbucnind, se întoarse către propriul său sergent major, care se rezema nepăsător de camion. Ridică barajul, idiotule! Ce stai ca o momâie? Ai cumva chef să sabotezi ordinele Reichsführerului? Sau ți s-a făcut de zăpezile frontului din est? Sergentul major se repezi, zbieră la rândul său la șofer. Pentru a-și întări izbânda, Haide bău o înghițitură de rachiu fără însă a-i da și locotenentului. Cu picioarele larg desfăcute, cu chipiul cu cap de mort dat pe ceafă și cu degetul pe trăgaci, rămase înfipt parcă în pământ, urmărind camioanele ce treceau pe rând prin fața locotenentului și a patrulei sale. Ici și colo, câte o lucire scurtă a lanternelor de buzunar, luminau căștile de oțel umede. Se porni să fluieră cu nepăsare, sfidându-l pe ofițerul polițailor. Ia virzind de garde, de SS standarte, de Adolf Hitler libt. Locotenentul privea insignia de pe mâneca lui Haide, insignă pe care acesta o pusese cu de la sine putere. Haide își vârâ brațul sub nasul ofițerului de poliție militară. Poate nu-ți place brasarda mea, locotenent? De-ați fi spus de la început că sunteți de la RSHA, v-aș fi lăsat să treceți fără o vorbă. Dar pe aici poți vedea de toate. Unii sunt înarmați cu hârtii de necrezut, semnate de general lipsă. Dar cu băieții lui Heydrich e altceva. Îi oferi lui Haide un trabuc. Și unde mergeți? Întrebă el curios. Aveți treabă cu pezevenchii din Vatican? Mi-ar fi plăcut să iau și eu parte la operație. Gunoiul ăsta trebuia lichidat de mult. Ai ceva de zis împotriva Reichsführerului SS? Întrebă Haide pe un ton amenințător. Locotenentul, care vădit că nu se simțea la largul său, început să țopăie ca o găină cu capul tăiat. Pentru Dumnezeu, m-ai înțeles greșit, camarade. Haide și înclină capul. Nădăjduiesc pentru dumneata. Mulți au murit pentru că au fost greșit înțeleși. Un grup de 10 tone îi depășa încet. Locotenentul Frick, cu o cască SS pe cap, privea uluit din cabina conducătorului. Salută din obișnuință. Dacă lui Haide i-ar fi lipsit prezența de spirit, gafa aceasta ar fi putut fi fatală. Unde te trezești? Te mai crezi în armată? Încă nu ai priceput că la noi nu se salută cu gesturi de Juncker? Se întoarse zâmbind cu toată gura către locotenentul polițai. O moștenire de la Luftwaffe. Nu știu ce ne vom face cu toți țâncii ăștia. La Harkov ne-au pasat vreo 10.000 de găgăuțe de soiul ăsta. Generalul lui Hauser trebuie să-i mulțumim. La noi n-ar fi putut fi niciodată comandant. A, nu, Papa Aike sau Sip Dietrich ăștia, da, ar fi făcut treabă. Din ce unitate faceți parte? Întrebă ofițerul. Regimentul 1, divizia 15 SS de grenadieri.
Locotenentul fluieră lung. Cu siguranță că se va întâmpla ceva. Voi asigurați toate transporturile de evrei. Am făcut parte dintr-un convoi spre Auschwitz, sub escorta băieților din regimentul 1. Nu prea erau duși la biserică și asta o spun eu, care am văzut multe. Eram la Kiev în ziua în care au fost uciși în 2 ore câteva mii de oameni. Reichsführerul ține mult la noi, îl lămuri Haide cu mândrie. Executăm orice ordin la mare iuțeală. Ofițerul se aplecă tainic spre Haide. Unterstumführer, oare Pius și-a dat în sfârșit arama pe față? Oare i-a venit vremea? Se spune că represariile de aici împotriva evreilor nu au loc decât pentru a-l provoca pe bătrânul Vulpoi și pe cardinalii săi. Haide izbucni în râs. Un râs care te putea face să crezi orice. Locotenentul își ridică capul, mângâindu-și pistolul. La adunările secrete ale NSDAP-ului în 34 ne-au făgăduit că pacostea creștinătății va fi nimicită. Știu, pe pământ nu-i loc și pentru ei și pentru noi, mormăi Haide, și nu vom fi noi cei care să dea înapoi. Mă bucur să aud una ca asta, râse locotenentul, frecându-și mulțumit mâinile sale mari. Nedăjduiesc, în cuvință Haide, altfel poate mi-ar putea veni ideea să te iau cu mine. Locotenentul râse stânjenit. Vă rog să mă înțelegeți bine, Untersturmführer. Știu că transportul vostru este o misiune secretă, dar mergeți la Roma? Haide se încordă. Desigur că mergem la Roma. Locotenentul își mângâie bărbia colțurasă, părucă șovăie, apoi. Nu știți că mai trebuie să treceți prin încă 2 baraje? Au fost puse în urmă cu 20 de minute. Ordin din Via Tasso. Haide își mușcă buza de jos și își prinse legătura de la cască. Pe Dumnezeul meu, am eu grijă să fie pedepsiți cum se cuvine dacă indivizii ăștia mă mai fac să pierd vremea. Îmi mai sună în urechi ultimele cuvinte ale Reichsführerului. Folosește maniera forte. Unterstumführer, dacă ți se pun bețe în roate. Ai face mai bine să-mi dai parola, bătrâne. Oh, păi, să vedeți, asta înseamnă să risc foarte mult, Unterstumführer. Namila se simțea din ce în ce mai puțin în largul său. Ordinul pe care l-am trimis din Via Tasso e și el secret. Haide a plecat țeava automatului care țintea acum buricul locotenentului. Reichsführerul mi-a ordonat să trag dacă voi fi reținut din drum. Waterloo, șopti locotenentul cu ochii lipiți de gura amenințătoare a PM-ului. Chipul lui Haide se lumină de un zâmbet larg. Și răspunsul? Brüher. Haide lăsă în jos automatul. Mulțumesc, camarade. Nu ți-l morți să curăți un coleg dacă nu-i neapărat nevoie. Jandarmul deveni dintr-o dată grăbit. Se năpusti către o maghiarniță mică din marginea drumului. Adunătură de neghiob. Îmbrânci un subofițer pentru a ajunge mai repede la telefon. Îmbrânti ca un apucat manivela aparatului, apoi șuieră în receptor, blestemând și înjurând un șir de cuvinte codificate. Oberfeld, zbire la interlocutorul său de la celălalt capăt al firului. Dacă convoiul care trebuie să sosească în curând nu trece ca o rachetă prin baraj, vei fi spânzurat. Ordinul Reichsführerului vită. Fără întrebări tâmpite. Ai înțeles bine. Te-ai săturat de viață? Am eu grijă să te trezești dintr-o săritură pe frontul de est. Agăță cu atâta putere receptorul în furcă, încât acesta se făcu bucățele. Adunătură de zăpăugi. Le arăt eu cu cine au de-a face. La marginea drumului aștepta mica mașină amfibie SS a lui Haide. Urmați-mă, urlă locotenentul sărind în cuibelul său mare ascuns printre copaci. Cu motorul mugind, împroșcând cu noroi în toate părțile, mașina cea grea demară luând drumul spre Roma. Haide se îndreptă spre mașina sa amfibie și îl îndemnă pe Gregor Martin, zâmbind cu viclenie. Ține-te de fundul lui, Gregor. Arată că ești un vechi șofer camionagiu. Nu trebuie să ne scape. Dacă apucă să gândească, ne-am ars. Te asigur că aș fi început să asude. Nu găsești că sunt bine ca un Unterstumführer? Ești nebun de abinerea asta ești, mărâi Gregor Martin, apăsând accelerația până la refuz. Doar dacă își vor da cu coada putem scăpa. Ah, ai văzut ce grozave sunt tablourile pe care le-au pus în camionul al treilea? Ba bine că nu, rânji Haide. Nu-mi plac poveștile astea cu doamne, doamne. Prefer scenele de luptă, pe astea măcar le poți înțelege. N-ai priceput nimic, cap pătrat ce ești. Puțin îmi pasă ce reprezintă. Mă gândesc la valoarea lor. Îți dai seama ce puțin loc ar lua dacă le-am scoate din rame? Haide scoase un fluirat plin de admirație. Chipul său deveni gânditor. Vrei să-mi spui că ar trebui să șterpelim pânzele? Nu mă atrage. Ar putea să dăuneze carierei mele. Vreau să ajung ofițer în armata pe care o vom avea după război. Toată viața m-am ținut departe de așa ceva. Sunt singurul soldat care în 8 ani de serviciu nu are nici măcar o singură notă rea. Nu ți-ar place să fii bogat? Întrebă Gregor Martinul lui. Nu, zâmbi Haide, nu mă atrage. Sunt soldat. Mă mulțumesc cu solda mea. Căminul meu este armata și e un cămin bun. Nu mai înțeleg nimic,
Atunci de ce faci cu atâta râvnă transportul acesta care ne-ar putea costa viața? Porta, frățiorul și cu mine, am venit deoarece ne dăjduim să punem deoparte câte ceva din care să putem trăi fără grijă după război. Asta merită osteneala. Te credeam mai isteț, rânji Haide cu dispreț. Cu arătătorul pe nasul lui Gregor explică. Cine asigură bunul mers al convoiului? Cine se zbate când dăm de baraje? Un SS, un Unterstrumpfführer, RSHS. Sunt doar câțiva cei care au văzut o breasardă ca aceasta și e singura de felul ei în toată Italia. După ce războiul va fi câștigat de ceilalți, vor vrea să-l găsească pe cel care a izbutit să facă transportul acesta blufând. Ofițerul acesta va fi căutat și când vor afla că nu e vorba de un ofițer, ci doar de un simplu subofițer, mă voi pricopsi. Academia militară îmi va deschide porțile. De pe când eram un puști, vi s-a mai poluiți auriți. Dacă ai gologani, filozofă Gregor Martin, mulți gologani poți intra în orice școală de ofițeri. Mai bine să ciugulim puțin din toate astea în loc să le ducem la castelul Sant'Angelo. Acolo vor fi oricum jefuite de ceilalți. În câteva săptămâni, bătrâna mănăstire de Colosus va dispare de pe suprafața pământului cu călugării ei cu tot. L-am auzit pe părintele Emanuel pălăvrăgind cu paracliselul mănăstirii. Toți popii vor rămâne în vizuină. Nu-și dau seama de primejdie. În curând nimeni nu va mai ști precis ce a ieșit din mănăstire. Și de asemenea nimeni nu va putea dovedi că am înstrăinat cel mai mic lucru. Vor fi învinovățiți pisoii lui Hermann Göring. După terminarea războiului, doar faptul de a fi făcut parte din divizia aceasta va fi o vină. Nu vreau să știu nimic, scuipă Haide. Pe cinsta mea, uiți că nu ești tu șeful, ci locotenentul Frick. De când ți-ai pus chipiul și mantaua asta, a început să aiurezi. Păzește-și soasele bătrâne, s-ar putea să ne vină ideea să-ți facem felul. Încearcă doar, propuse Haide jucându-se nepăsător cu cuțitul său cu siguranță. Le voi tăia beregada tuturor celor care mă vor împiedica să devin ofițer. Sunt o mulțime cei care știu că nu-i poți înghiți pe evrei, Julius. Asta ar putea dăuna carierei tale, râse batjocoritor Gregor Martin. Iar tu ai fost șoferul unui general, Gregor. Bietul de el trebuie să fi fost tare mulțumit când s-a văzut scăpat de tine. Gregor scoase o înjurătură, evitând în ultima clipă ciocnirea cu un camion oprit. Ușoara mașină amfibie derapă pe o parte de-a lungul coloanei, se roti de două ori în jurul ei și se opri pe un câmp. Din camionul prefăcut într-o grămadă de fiare, cei care l-ocupaseră au ieșit teferi, înjurând în cor. Locotenentul cel voinic sosi în fugă, urmat de doi jandarmi. Slugarnic se apucă să curețe uniforma lui Haide. Acesta le respinse supărat. Ce înseamnă asta, locotenent? Mi-ai oprit din nou convoiul? Tună el. Voi raporta grupă în Führerului la Berlin. O vei păți după gradul lumii tale. Totul e în ordine, Unterstrumpfführer. Convoiul are liberă trecere. Vinovatul acestei opriri, un pârlit de plutonier major, va avea de-a face cu mine. Pârlitul, care se afla chiar în spatele locotenentului, încercă să bâlbâie o scuză. Gura, zbieră locotenentul furios. Nu ești decât un sabotor ordinar. Te vei duce să-mi dezmorcești picioarele în Rusia ca să te înveți minte. Până una alta, întind-o de aici. Plutonierul major emise un gâlgâit nedeslușit. Locotenentul își ridică pistolul. Ai de gând să taci odată, da orba, de nu te împușc pentru nesupunere. Înfipt în mijlocul drumului, cu automatul de-a curmezișul pieptului, Haide zâmbea cu toată gura. Himmler însuși l-ar fi putut lua de cel mai bun ofițer din garda sa. Haide părea făcut pentru răunul acesta și, într-un anumit fel, chiar era. De ce să nu fie pedepsit pe loc, locotenent? Soldații de paie n-au ce căuta în rândurile noastre. Plutonierul dispăru la iuțeală în întuneric, blestemând în sinea lui clica ofițerilor SS. Câteva clipe doar și un admirator al regimului s-a prefăcut într-un dușman. Ce ticălos! Șopti unul dintre subordonați. Când vor veni americanii, va întoarce foaia obraznicul ăsta, mărâi plutonierul major. Mă voi prezenta voluntar la noua poliție militară pe care dușmanii noștri de astăzi o vor împuternici după victoria lor. Și nu voi face altceva decât să-i vânez pe ticăloșii ăștia de ofițeri SS. Camionul amfibie ardea. Locotenentul propuse lui Haide cu generozitate să ia cuibelul său. Haide primi cu mulțumiri, făgăduindu-i să-l lase la postul de control la înapoiere. Locotenentul Frick tremura de nervozitate. Era totodată uluit și îngrozit de Haide. Dacă locotenentul de jandarm ar fi început să bănuiască ceva, urmările ar fi fost de neînchipuit. Porta râse cu nepăsare. În cazul acesta ne-ar căuta în cea mai apropiată divizie SS. Iar când își vor da seama că nu se află în Italia, întrebă Frick ridicând capul. Ne vor căuta prin munți, la partizan, domnule locotenent, răspunse porta indiferent, pe când ridica o ladă grea. Nu le va trece niciodată prin minte să scotocească în regimentul 27 disciplinar. Nu uitați că pe noi ne cunosc doar câțiva oameni din comandamentul suprem din Sud. Prezența noastră în Italia este atât de secretă,
mugi frățiorul în beciul castelului Sant'Angelo, unde stivuia o ladă grea, încât până și noi nu suntem siguri că nu-i un vis. Izbucni o scenă de comedie bufă. Barcelona se împiedică și scăpă o ladă uriașă, plină cu relicve, care se prăvăli pe scară, strivind două degete frățiorului. Acesta scoase un strigă sălbatic și își retase mâna cu asemenea repeziciune, încât vârfurile degetelor rămaseră prinse sub ladă. Dintr-un singur salt, urcă scara și îi stări lui Barcelona de gât. Din mâna mutilată, sângele îi curgea și roaie. Ai făcut-o cu intenție, codoș spaniol ce ești! Smulgând un crucifix antic din mâinile lui Porta, se pregătea să le arunce spre Barcelona, care fugea cuprins de spaimă. Părintele Emanuel, care se afla împreună cu doi călugări sub poartă, a înțeles într-o clipă situația. Nu am aflat niciodată pe cine a vrut să salveze, crucifixul sau pe Barcelona, fapt este că îi puse piedică frățiorului, care se întinse pe jos alunecând pe burtă. Călugării puseră imediat mâna pe crucifix. Frățiorul se ridică roșu de furie. Haide, care cu mâinile la spate făcea pe grozavul în uniforma sa de fals esesist, a reacționat cu întârziere. Mi-ai pus piedică, nemernicule, urlă frățiorul, năpustindu-se spre el ca o vijelie. Haide, o luă la goană, dar pe mijlocul podului Sant'Angelo fă ajuns din urmă și aruncat în fluviu precum un obuz de mortier. Un craul îndrăcit l-a readus la mal. Se cățără împleticindu-se. Locotenentul Fric încercă să-l sprijine, dar fu măturat din drum cu brutalitate. Frățiorul se nearmase cu un par gros. Băteam din palme de încântați ce eram. Tocmai așa ceva ne lipsea, o adevărată luptă bărbătească. Locotenentul Fric ne amenința pe toți cu consiliul de război dacă nu ne întoarcem imediat la lucru. Nu l-asculta nimeni. O bătaie între frățior și haide era un spectacol pe care nimeni nu voia să-l piardă. Frățiorule, aruncă Gregor sfidător, Iulius a zis că nu-l vei putea bate niciodată. Frățiorul scoase un muge de fiară și își mânjă obrazul cu sânge de la mâna rănită. I se va scurge tot sângele, murmură neliniștit părintele Emanuel. Fiți sigur că nu, râse Porta. Are sânge cu nemiluita. Până să-și piardă el ultima picătură, haide va fi sugrumat. Vânător de evrei, de mâna mea vei pieri. Bestie murdară, șuieră haide. Ți-a sunat ceasul.